Ninel Potârcă a ajuns în arest preventiv pe 19 decembrie 2013 pentru dare de mită, după ce i-a oferit lichidatorului judiciar Matei Catrinoiu 5.000 de lei, chiar în cabinetul acestuia. Săptămâna trecută, judecătorii de la Curtea de Apel Craiova au decis să înlocuiască măsura cu arestul la domiciliu. De atunci, singurul gorjan care a intrat în cursa pentru alegerile prezidențiale în 2009, supranumit și Obama de România, și-a chemat toți prietenii în curtea de pe strada Meteor. E ceva frumos. Trebuia să pună în aplicare această măsură de mult și mi se pare o chestie, un avantajul statului până la urmă, că nu mai cheltuie bani cu arestații. E dureros că mi-a murit fratele chiar în ziua aceea când am fost reținut. N-am cu ce să-mi ocup timpul decât când mai vin oameni pe aici pe la mine și le mai sfătui ce e bine, ce e rău. Afaceristul nu are voie să stea decât în casă și în curte. Am vizitatori pe fiecare zi de 30-40 de oameni. Televizor, atât familie și mai vin musafiri pe la mine și atât. De citit am, nu prea stau să mai citesc cărți, că n-ai ce să mai înveți nici din cărți, pentru că evoluția și starea de fapt e cu totul alta. Curtea de apel Craiova a stabilit ca, pe durata arestului la domiciliu, să se prezinte în fața instanței ori de câte ori este chemat, să nu comunice cu denunțătorul Matei Catrinoiu și nici cu martorii din această cauză. Pe 26 martie, magistrații de la Înalta Curte de Casație și Justiție a României vor da verdictul în cazul său într-un alt dosar în care este acuzat de comiterea infracțiunii de evaziune fiscală. Da, aștept verdictul la Înalta Curte pe 26. Pe 26 sper să... Mă deplasez acolo, că și așa aici trebuie să cer din nou încuvințare ca să poți ajunge la Înalta Curte. Normal ar trebui casare cu rejudecare, pentru că acolo s-a greșit foarte mult pe sume, pe individualizare, pe mai multe lucruri. În dosarul de la Tribunalul Gorj, Ninel Potârcă este judecat pentru dare de mită. Afaceristul este suspectat că în perioada octombrie-decembrie 2013 i-ar fi oferit lui Matei Catrinoiu suma de 20.000 de lei pentru a se retrage din dosarul privind falimentul unei societăți comerciale reprezentate de acesta sau pentru a avea o atitudine favorabilă intereselor sale.